Sănătate, dragi prieteni, și bine v-am găsit din nou pe canalul meu. Astăzi vreau să vă prezint din nou o sculă pe care mi-am cumpărat-o, o unealtă. E vorba despre un clește de tăiat cobalt, așa îi denumirea lui, clește cobalt pentru tăiat de la Nipex. În categoria clești, ceva detalii acolo, cod 7102200. Lungimea lui îi de 200, 7102 îi ceva coduri pe acolo, dar împreună vedeți acolo detalii, crom vanadium, poate să taie sârmă de pian până la 3,6, ceea ce e foarte mult. Vedeți, are mânară bicomponent, aici scrie Made in Germany, frumos pe el, are o senzație foarte bună. Spune că are tăișuri călite separat prin inducție, o să vedeți, are, să zic așa, pe partea lui de tăiș tot felul de încrustări ca să prindă foarte bine. Spune că domeniul de utilizare, asta vreau să vă arăt un pic dinții aceia, cum se vede, îscăliți prin inducție, are ceva zimți, dar nu se simt foarte bine. Vedeți acolo ceva liniuțe albe. Au tocmai ca să prindă mai bine și să nu scape. Au cumva așa un efect minuscul de ac de cârlig, cum îi la pești, ca odată intrat să nu iasă. Aici nu e chiar așa, dar dacă vei tăia ceva rotund, un șurub sau ceva, are tendința să alunece înspre afară. Ori acela te ajută foarte mult. Spune că taie sârmă cu duritate medie până la fi 5,2 maxim, sârmă moale fi 6 mm, sârmă pentru arcuri 3,6 sau așa cum scrie sârmă de pian de 3,6 mm și sârmă tare până pe la fi de 4. Eu mi l-am cumpărat, l-am cumpărat ca să tau anumite șuruburi pentru lungimea lor. Am vrut să vedeți un pic exact paralelismul. Dacă vedeți acolo, el blochează exact pe închidere. M-am gândit dacă blochează în altă parte, dar nu. Limita lui de închidere e exact tăișul. Să știți că e destul de greu, undeva masa lui brută, 393,1 grame, ceea ce îl face destul de greu. Ia vedeți acolo, am încercat să focusez mai bine, să vedeți un pic zimții aceea, dar nu se simt foarte bine, însă pentru un metal, pentru un șurub, îi destul de puternic. Există model și cu arc, dar eu am preferat pe acesta, cel cu arc e mai scump, eu am vrut să vedem un pic acesta cum merge. Spune că are un raport de forță de 30:1, deci amplifică forța de 30 de ori și vreau să vedeți cumva comparativ, ca să vă dați seama, că acum dacă îl prezint singur, nu, dar nu vă dați foarte bine seama, dar comparativ cu un clash de cheie. Să vedeți, chiar dacă acela e de 250 și clash-ele nostru e de 200, vedeți un pic, el are o bază mult mai groasă, chiar dacă e mai scurt. Îți dă un sentiment că e făcut lucru de calitate. Deci, cumva, greutatea lui, spuneam că are 393,1 grame. Vedeți, cumva, mânerile acelea de metal acoperite cu plastic cauciucat bicomponent îi mult mai mare decât cea pentru clește cheie. Îți dă prin aceasta o forță foarte bună. Deci mie mi-a trebuit când mă duc la intervenții ca să tau un șurub până la 4 mm sau chiar mai bine, nu o să-l forțez până peste limită. Vedeți cumva, el are acolo un indicator, să zic așa, o chestie care
le are pe generația nouă, deci cumva rombul acela sau ce îi. Și am avut înainte altceva, dar acesta merge foarte bine. Nu-i fac acum o probă, mai mult am vorbit despre el. Să știți că sunt foarte bune. O să fie un întreg playlist cu scule de la Nipex. Mi le cumpăr eu, nu fac altceva decât să mi le cumpăr și să le folosesc, dar înainte de a le băga în lucru, fac un review sau fac o prezentare. Sper să vă ajute până data viitoare. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, să vă abonați la canal pentru că mă ajută și pe mine și să ne auzim cu bine.